Lucruri pentru casă din Cărturești. Cel mai mic aspirator care a fost 100 de lei. Floppy disk pentru căni, pentru pahare, care au fost 80 de lei. Cea mai tare cană pe care am văzut-o, care a fost 92 de lei. Postituri amuzante de pus pe frigider ca să nu mai uit chestii, care au fost 34 de lei. O carticică pentru mami, că o iubesc. Știu că asta nu intră la chestii de casă. De pietricele pentru noroc, care au fost 150 de lei și sunt 3 pietre. O carte care conține tot alfabetul și efectiv le lipești unde vrei tu și poți să faci scrisori amuzante. Eu fac bilețele pentru Anduțana. Un pix invizibil. Un semn de carte cu balanță, care este zodia mea. Alte chestiuțe pe care să scriu în caiete. Un pixulesc cu dinozaur pentru că seamănă cu Anduțanu. Un ruj gumă de șters cu unicorni. Păhărelul ca la Starbucks, care este de fapt pastă corectoare cu unicorni. Și pixuri colorate cu unicorni. Bineînțeles că avem și punga 2. De pietricele de iubire 150 de lei. Și bineînțeles două jurnale care